Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a sărit o carte din pachet. Optul de spade. Eu te văd aici aprins în tot felul de gânduri. E ca un blocaj, e ca o obsesie pe care cineva o are. Poate să însemne și un moment în care cineva se simte blocat sau un moment în care cineva se simte pedepsit sau are monstrări de conștiință pentru ceva ce a făcut. Mai poate să fie. Unii poate aveți treabă cu partea legală. Da? Pentru că e cineva care e blocat, e cineva cu care nu comunicați, e o persoană care are niște probleme aici. La baza pachetului avem temperanța și faetonul, o legătură cu zodia rac, zodia săgetător. Pentru tine, ce văd aici, e un moment în care îți cauți liniștea, îți cauți echilibrul. Unii poate faceți un drum la medic sau un drum undeva pentru a vă echilibra din punct de vedere energetic, însă mai văd și o dorință foarte mare de schimbare a ta în acest moment. Ce mai simt eu să transmit? E faptul că e ca și cum, uite, vrei să fugi de un război, vrei să fugi de ceva anume. Temperanța asta, uite, ți aduce foarte mult echilibru, ți aduce foarte multă liniște și pace în momentul de față. Da? Poate să fie și o negociere. Îndrăgostiții, în plan personal, o legătură cu zodia Gemeni, dar este și un moment aici de pasiune pe care eu îl văd. E ca și cum te simți atras de cineva sau cineva se simte atras de tine. Este o persoană care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Este o persoană care își dorește foarte mult să ia o decizie în legătură cu tine. Apoi avem cavalerul de bâte. Da? Un personaj aici foarte curajos. Este o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană grăbită. Cineva care se îndrăgostește sau cineva care îți propune o aventură. Cineva care își dorește să se apropie de tine mai mult. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Începem cu îndrăgostiții. 6 de spade. Un drum aici pe care vrei să-l faci sau cineva care vrea să facă un drum către tine. Este și o hotărâre. Uite, e o persoană foarte hotărâtă aici. Cu drum. Un împărat, adică o persoană cu autoritate asupra ta. Este vorba despre o persoană care impune reguli. Este o persoană încăpățânată. Cineva care tace și face. Uite, ceva legat de bani pentru. Să vedem îndrăgostiții ce spune. Doi de spade. Deci o decizie aici pe care vrei tu să o iei. E o decizie importantă, dar poate e cineva, știu eu, care e foarte mult pus pe gânduri. Și tot cu optul ăsta de spade care tot iese aici, mie mi-apare că parcă e un blocaj aici de comunicare. Hai să vedem cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte e și clarificat de magicianul și cavalerul de bâte. Deci e cineva aici care e ca și cum acționează la limită. Cineva care face niște lucruri cu viteza luminii. Mai vreau o carte. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Eremitul poate să însemne și un personaj aici care, nu știu, e singur sau din frica asta de singurătate poate să acționeze într-un mod viclean, într-un mod ciudat. Uite, cineva care profită de o poziție în care se află. Cineva care parcă e în stare de orice, numai să nu piardă. Hai să vedem, avem luna, deci e un moment de confuzie aici pentru tine pe care eu îl văd. Privind munca, privind banii, poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să te odihnești mai mult, poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să acționezi într-un mod diferit. Mai văd aici cu luna că e foarte multă confuzie, da? Parcă ceva nu e sigur, ceva nu e așa cum ți-ai dorit, mai poate să fie.
Dar avem regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, balanță, vărsător, dar ce văd aici este și o clarificare a unei situații. Tot regina de spade poate să însemne și o eliberare pentru tine, o veste de la o instituție publică, o veste de la o persoană cu uniformă, o persoană importantă, dar și o clarificare în această situație confuză. Este cu adevărat și o teamă pe care eu o simt. Dar hai să vedem luna ce spune. Parcă e ceva contratimp aici. Avem moartea și diavolul. Deci parcă e un moment în care ți se cere să-ți învingi fricile. Diavolul poate să însemne și o persoană care îi place foarte mult să dețină controlul. Pentru unii poate e ceva legat de niște bani, de un sfârșit, de o eliberare. Văd, repet, legătură cu următoarele zodii, Capricorn și Scorpion. Deci o combinație foarte puternică, aș spune eu. E un moment în care, uite, ești pus în fața faptului împlinit, te eliberezi de ceva. Parcă ai o teamă, dar uite, vine dovada, da? Vine succesul, vine bucuria, vine rezolvarea și se duce această stare de confuzie. Hai să vedem regina de spade ce spune. Avem așa un 4 de cupe, regele de bâte. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Deci poate e o hotărâre care nu-ți place și care fie ține de o persoană care face afaceri, o persoană care știe bine să-i convingă pe ceilalți. Poate are legătură cu un mod matur de a acționa. Poate să fie și asta. Hai să vedem. Șapte de bâte, deci e cineva care se luptă, cineva care se revoltă, cineva care își apără teritoriul. E cineva care refuză ceva, e cineva care evită. Șapte de monede, cineva opune rezistență. Poate are legătură cu niște bani din trecut, poate are legătură cu o așteptare foarte mare. Avem împăratul, din nou, da? O legătură cu un berbec. Deci, din nou văd această energie masculină, foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea. Șase de monede, roata destinului. Deci e un noroc aici legat de bani, un risc. Sau ceva ce cumperi și ți aduce deblocarea, sau ceva ce primești. Ce o să te mire în toată povestea asta? 2 de spade, pajul de cupe. Persoană tăcută, o invitație la pace, o persoană mai tânără. Poate să însemne și liniște. Da? Pentru unii poate să însemne și un nou început aici. Dar și o propunere, o invitație care ți se face. Hai să vedem ce spune acest 2 de spade. 2 de spade, 7 de cupe, roata destinului. Surpriza aici are legătură cu un noroc pe care l-ai, în legătură cu niște iluzii pe care ți le-ai făcut. Poate să însemne și o alegere pe care o faci. E o alegere bună, norocoasă, dar care cumva te ajută să ieși din starea asta de iluzie de care vorbeam eu. Totuși văd și un inamic aici. Regele de spade, 3 de spade, justiția. Cineva care se simte neîndreptățit. Poate să însemne și un moment în care vezi pe cineva exact așa cum este. Hai să vedem pajul de cupe. Nebunul avem. Avem nebunul, da, și pajul de monede. O bucurie legată de o investigație, legată de niște cursuri, legată de un examen. Poate ceva legat de o persoană nouă, poate e vorba de o ofertă nouă, o colaborare nouă, dar și o reacție total surprinzătoare, poate chiar revoltătoare a cuiva din jur. Cineva care se aruncă aici cu capul înainte. Hai să vedem încă o carte. Ce cu surpriza asta totuși?
Are legătură, uite, cu 5 de bâte. Poate să însemne și concurență pe care o ai, fie la locul de muncă, fie în general în viața ta. Și avem judecata, 6 de cupe, asul de spade. Și ceva ce ține și de trecut. Copilărie, iarăși. 3 de bâte, temperanța, legătură cu un săgetător. Uite, temperanța e și la baza pachetului. Deci e un pas înainte pe care îl pui. Ceva care se rezolvă mult mai repede. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Care e surpriza? Avem moștenire, bani, casă, o persoană matură, acceptare, o persoană excentrică. Poate fi și cineva care se comportă aici ca un copil sau e o persoană excentrică, cineva care face un gest total nebunesc. Mai vreau o carte. Avem cooperare, pace, liniște. Deci parcă e cineva care vrea să colaboreze cu tine sau cineva care vrea să dea la pace cu tine. Avem dușman, o persoană care nu e sinceră și avem un sfârșit și un nou început. E un personaj aici care se luptă pentru ceva anume. Și avem, uite, magie, blestem. Ce e aici? Și drumul. Ia uite, avem și drumul. Da, deci o călătorie avem. Și poate cineva, e că și cum persoana asta urmărește ceva. E o persoană care face o schimbare ciudată. Hai să vedem și oracolul ăsta, ce părere are. E ca o relație deschisă, da? E ca un angajament aici, în privința căruia tu faci tot felul de gânduri, dar uite, avem aici întâlnire, avem rezolvare, avem abundență, oportunități. Dar este, bineînțeles, și o alegere pe care cineva e nevoit să o facă. Avem spirit, creștere, o veche iubire sau ceva din trecut, distracție, eveniment, o iubire nouă și o regină de gheață. Deci poate e ceva din trecut care care revine în viața ta. Pentru că văd aici ceva foarte important. Și avem așa, prietenie, internet, grup de oameni, avem suflet pereche, conexiune. E o surpriză aici care apare și are legătură cu ideea de familie, stabilitate, relație. Eu tot cred că e vorba de cineva nou care își dorește aici cumva să se apropie de tine. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Deci că e clar, cineva care a tăcut și acum reacționează. Atenție la cineva din plan personal, că e un personaj aici foarte ciudat. Uite, surpriza are legătură fie cu o instituție, o casă, stabilitate. Avem veste rea, să nu disperi, realizarea dorințelor. Poate să fie o veste ciudată în legătură cu ceva ce tu îți dorești să faci.
Avem boală, noroc și bucurie mică. Și o problemă aici care se rezolvă rapid, văd eu. Dar văd și o persoană înlăcrimată. O ceartă. Cineva care îți vine în vizită. Iar apoi avem o întâlnire. Deci e o întâlnire aici care se lasă cu ceartă, cu lacrimi, cu ceva anume. Dar uite, e cineva, uite, e un personaj aici care te dorește, cineva care vrea să se apropie de tine, cineva care e dispus să riște foarte mult, văd eu, în această poveste. Da. Hai să vedem ce zice și oracolul. Avem așa, relație, iubire, sentiment, avem ora 12 și 21 de minute. Avem milă, altruism, intuiție și avem ora 9 și 9 minute. Deci e ceva aici ce poate tu intuiești în legătură cu o persoană și se pare că lucrul ăsta se realizează. Apoi avem ora 15 și 15 minute. Dragoste, protecție, pasiune. Deci poate e cineva care își dorește foarte mult să dețină controlul într-o anumită situație. Da? Avem ora 16 și 16 minute, purificare, progres, schimbare. Deci e și despre schimbare. E și despre a transforma ceva. A te elibera, a renaște, avem aici. Hai să vedem oracolul meu și părerea. Avem așa, un nou început, dimineață, emoții, inițiala E, deci e cineva care are foarte mari emoții în legătură cu acest nou început. Avem, te dorește cineva, luna aprilie, cifra 4, zodia Berbec, zodia Taur. Avem așa, ce o să te mire, trezirea sufletului. De ce? Avem, deci cineva se întreabă de ce. Iar apoi avem magic, cifra 7, deci e ceva ce se întâmplă aici ca prin magie, pur și simplu. Avem drum, vorbe, planeta Mercur, zodia Fecioară, zodia Gemeni. Apoi avem ziua de vineri, o întâlnire, cineva care vrea să discutați despre o întâlnire, iar apoi avem prietenul perfect și o surpriză. E cineva care trece printr-o revelație. Apoi avem realizarea dorințelor, elementul apă, zodia Vărsător, tehnologie, autenticitate, inițiala X, o persoană nouă, deci e cineva nou aici. Sau cunoști o persoană nouă aici, nu vă gândiți doar la dragoste, da? Poate să fie și un prieten nou, un colaborator nou. Iar apoi avem elementul aer cu mesajul noutăți plăcute. Deci e ceva bun aici care se petrece pentru tine, doar că, repet, are legătură și cu un personaj mai ciudat, mai rigid, poate cineva care se opune așa unor schimbări. Mai avem o femeie matură, anotimpul de toamnă, un nou început tânăr, iar apoi avem zodia Pești cu mesajul vis sensibil. Și e un vis aici care devine realitate, o protecție pe care poate o ai de la persoana aceasta. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.